Hindsight bias este un fenomen psihologic care apare atunci când o persoană, după ce a avut loc un eveniment, este convinsă că a prezis corect acel eveniment înainte ca acesta să se întâmple. Aceasta poate duce la concluzia că poate prezice și alte evenimente viitoare cu precizie. Hindsight bias este studiat în economia comportamentală deoarece este o greșeală comună a investitorilor individuali. Haideți mai întâi să vedem o scurtă analiză a pieței și revenim. Vă salut! Pentru cei care nu mă cunosc, sunt Cătălin Iamandi și mă ocup cu grafică și investiții. Fac acum o scurtă analiză valabilă pe 27/2/2024, înaintea deschiderii pieței de capital din SUA. Rata dobânzii de politică monetară rămâne deocamdată neschimbată în SUA 5,5%, în zona euro 4,5% și în România 7%. Puteți observa pe harta din spatele meu ratele dobânzilor pe tot globul. Cu cât albastrul este mai închis, cu atât este mai mare rata dobânzii în acea zonă. Sentimentul pieței este bearish în proporție de 57%. Poziționarea piețelor financiare raportate la media pe 200 de zile este deasupra mediei 65% și sub medie 35%. Am văzut în calendarul economic că ieri a vorbit președinta Băncii Centrale Europene, doamna Lagarde. Ea a spus că vede scăderi pe inflație, dar așteaptă să vadă semne că inflația se întoarce la 2%. Așa arată toate companiile listate pe piața din SUA. Sunt grupate pe sectoarele de activitate. Mărimea reprezintă capitalizarea companiei și culoarea reprezintă evoluția companiei în ultima zi. Indicele volatilității VIX la 9 zile a avut niște spike-uri, dar încă se află în același range de nivel scăzut unde stă din noiembrie 2023. Indexul Fear and Greed este la 75, o valoare ce indică lăcomie extremă în piețele din America. Concluzia analizei este că majoritatea companiilor se află în teritoriu pozitiv. Indexul S&P 500, ca și indexul tehnologiei Nasdaq și indexul Dow Jones Industrial Average, au depășit recent maximele lor istorice și au avut în ultimele zile mici corecții. Indexul companiilor mici Russell 2000 mai are până la a egala maximul anterior din 8 noiembrie 2021, dar se apropie. Fed menține rata dobânzii monetare la un nivel destul de ridicat și scade masa monetară aproape săptămânal, adică quantitative tightening. Deci încă poate fi un moment bun de cumpărat, lichiditatea fiind încă restrânsă. Hindsight bias este un fenomen psihologic care apare atunci când o persoană, după ce a avut loc un eveniment, este convinsă că a prezis corect acel eveniment înainte ca acesta să se întâmple. Aceasta poate duce la concluzia că poate prezice cu precizie și alte evenimente viitoare. Hindsight bias este studiat în economia comportamentală deoarece este o greșeală comună a investitorilor individuali. Acest bias este cunoscut și ca eroarea de predicție retrospectivă. Este o tendință cognitivă de a supraestima capacitatea noastră de a prezice evenimentele. Acest bias apare atunci când o persoană privește înapoi la un eveniment și crede că a prezis rezultatul, chiar dacă nu a acționat în concordanță cu acea predicție. Din păcate, acest lucru îi face pe oameni să creadă că judecata lor este mai bună decât este în realitate. După ce cunoaștem rezultatul, este mult mai ușor să construim o explicație plauzibilă și să devenim mai puțin critici față de deciziile noastre, ceea ce poate duce la luarea unor decizii proaste în viitor. În contextul tradingului și investițiilor, această prejudecată poate duce la o serie de consecințe negative, cum ar fi: traderii pot deveni convinși că au abilități predictive extraordinare, ignorând rolul norocului sau al factorilor aleatorii în succesul lor. Această încredere excesivă poate duce la asumarea unor riscuri mai mari cu potențial de a genera pierderi semnificative. Atunci când previziunile nu se concretizează, traderii pot experimenta sentimente intense de regret și frustrare, afectând negativ starea lor mentală și performanța viitoare. Există o serie de factori care pot contribui la apariția hindsight bias. Ne amintim mai ușor informațiile care confirmă opiniile preexistente și ignorăm sau uităm detaliile care le contrazic. Creierul nostru preferă să simtă că are controlul asupra mediului, iar supraestimarea capacității predictive ne oferă o iluzie de control.
Ne concentrăm excesiv pe informațiile inițiale pe care le primim, ignorând dovezile contrare care apar ulterior. Hindsight bias poate avea un impact semnificativ asupra performanței traderilor și investitorilor. Traderii pot lua decizii bazate pe iluzia că pot prezice cu exactitate mișcările pieței, ignorând o analiză rațională și strategiile de gestionare a riscului. Traderii pot evita strategii dovedite ca fiind deficiente, considerându-le ineficiente din cauza iluziei că ar fi putut obține rezultate mai bune din alte metode. Sentimentele de regret și frustrare pot afecta negativ starea mentală a traderilor, conducând la decizii impulsive și scăderea performanței. Există o serie de strategii pe care traderii și investitorii le pot utiliza pentru a combate hindsight bias. Este vorba de ținerea unui jurnal de trading. Notarea detaliată a procesului decizional și a rezultatelor poate ajuta la identificarea tendințelor de gândire eronate. Testarea strategiilor de trading pe date istorice poate oferi o imagine mai realistă a performanței potențiale. Acceptarea faptului că nimeni nu poate prezice cu exactitate mișcările pieței este esențială pentru o abordare rațională a tradingului. Un psiholog cu experiență poate ajuta traderii să identifice și să combată prejudecățile cognitive. Hindsight bias este o prejudecată cognitivă semnificativă care poate afecta negativ performanța traderilor și investitorilor. Combaterea acestei tendințe prin strategii specifice și conștientizarea de sine este esențială pentru a lua decizii raționale și a obține succes pe termen lung. Acest episod face parte din playlistul Biasuri cognitive, mindset de investitor și trader. Voi continua să postez relatări pe care vă invit să le vedeți dacă doriți să performați în acest domeniu. Ca de obicei, mulțumesc frumos membrilor care s-au abonat. Apăsați butonul de like dacă ați aflat măcar o informație utilă și trimiteți acest videoclip persoanelor care ar putea fi interesate să se dezvolte personal și financiar. Activați clopoțelul pentru a fi notificați atunci când postez un episod nou. Vă rog să vă abonați dacă nu ați făcut-o deja pentru a nu pierde videoclipurile viitoare. Mai nou, dacă doriți, puteți să-mi lăsați adresa dumneavoastră de mail pentru a primi update-uri. Linkul este în descriere. Ne vedem în următorul episod. O zi plăcută!